Bună dimineața, fraților! Vă mulțumesc pentru că sunteți de 20 de abonați, sunteți cei mai tari. Nu uitați să apăsați pe butonașul de like și pe cel de subscribe dacă sunteți nou și dacă vreți să distribuiți acest clip altor persoane, dați și un share. Și de acest clip va apărea de dimineață. Cred că este undeva la ora 8:30, cred. Și da, mă scuzați că este ecranul negru, dar da, am vrut decât să vă mulțumesc și da. Noi ne vedem data viitoare cu un nou episod și vreau să vă anunț, o să vă dau un mic spoiler. Episodul de copilul Set, al doilea episod din sezonul 2, va apărea cred că mâine sau dacă nu astăzi. Bun, noi ne vedem data viitoare.